papagal care se numea Gâscan și dincolo de relația așa, afectivă la nivelul pe care îl stabilești cu un animal, mai erau două lucruri. Partea comică pe care orice animal o aduce și faptul că mă regăseam în reacțiile pe care el le avea copindu-mă pe mine, tușa, după care spunea, îmi pare rău, sunt răcit. Prima oară când am mers cu el în colivie la bunica mea dintr-un sat de lângă Făgăraș, l-am scos din colivie, nu îl recunoștea, a făcut 2 ture așa în jurul camerei în care stăteam, s-a așezat pe umărul unchiului meu și i-a spus la ureche: Foaie verde, ananas, papagal am fost, papagal am rămas.